Bună dimineața, prieteni! Zic dimineața pentru că este undeva la ora 7 de dimineață și m-am trezit într-o agitație, un pic de ceată, scandal la vecinul și nu știam ce se întâmplă. Da, nu trag cu urechea că nu-i frumos, dar se aude. Ce se întâmplaseră? Niște replici, soția către el. Ai reușit să-l tai și pe ăsta. Băi, și ți-ai să fii atent. Ce ai făcut, mă? Băi, și cât țineam eu la pomișorul? Ca să evităm aceste replici, o să fac eu un clip, bine să râd, pentru că s-au spus mult mai multe chestii, dar nu pot să vi le spun dumneavoastră prin intermediul clipului. Deci ca să evităm aceste discuții, aceste replici acide, m-am gândit să fac un clip, să arăt și altora cum protejez eu pomișorii în momentul când cosesc și dau așa cu, în cazul meu, un trimmer electric sau în cazul dumneavoastră o cositoare puțin mai mare, când dăm cu firul pe lângă pomișor, un arbust, eu știu, o floare sau orice altceva ce vrem noi să protejăm prin gospodărie, prin curte, prin grădina noastră. O metodă foarte ușor de făcut, eficientă din punctul meu de vedere și subliniez, așa fac eu. Dacă dumneavoastră se pare interesant, puteți să faceți și dumneavoastră. Nu în ultimul rând, această metodă pe care eu vreau să vă arăt este o metodă foarte simplă și o puteți folosi puțin mai dezvoltată și în cazul în care aveți ceva vecini care lasă animalele așa să meargă și prin grădinile altora fără voia lor, sau iepurii și căprioarele încep să-și facă apariția, bineînțeles, undeva mai spre toamnă, când vegetația dispare și începe să vă roadă coaja pomișorilor dumneavoastră. Ați văzut acele semne care rămân pe coajă. Deci, ca să protejăm pomișorul împotriva animalelor sălbatice, iepuri, căprioare sau altor animale care mai vin și mai strică acea coajă, scoarța copacului sau cum vreți dumneavoastră să vă o numiți, urmăriți acest clip și veți vedea un lucru destul de interesant pentru mine și pentru alții și cred că o să vă ajute când o să aveți nevoie, pentru că inevitabil toți cosim și toți avem câte un pomișor așa mai răzleț și vrem să-l protejăm împotriva animalelor sălbaticilor și nu numai. Urmăriți ce voi face eu. Priviți, bananele petru de plastic. Le aruncăm de obicei, nu pe stradă, nu în pădure, nu prin alte părți, le punem unde trebuie și unde ar trebui să le punem toți. Da? Haideți să vă arăt cum folosim aceste peturi să protejăm ceea ce v-am spus mai devreme. Ce am lăsat două jos, vă trebuie decât un pet și un cutter sau cuțit sau ce aveți noastră. Priviți cât este de simplu. Nu mai stau să dăm semne, să îl facem mai așa, mai din topor. Deci tăiem partea de jos. Îi tăiem partea de sus. Atenție că știți ce se întâmplă. Dacă nu suntem atenți, ne putem tăia și degetele. Deci recomand persoanelor adulte să facă această chestie. Deci vedeți, a rămas această bucată. Ce facem cu această bucată? O crestăm pe lateral. Și ce a rămas? Un plastic. Haideți să vă arăt cum îl folosesc eu. Tulpina pomului. Ce facem cu plasticul ăsta? Priviți cât e de simplu. Gata. S-a terminat șmecheria. Putem să dăm noi pe aici cu firul cât vrem. Pentru că nu o să mai atingem pomișorul. Vedeți cât e de simplu? Aceasta oscilează sus-jos și se desface foarte repede. Priviți. Gata. Și am terminat cu cearta și scandalul. Vrem să fie mai strânsă, dăm așa un scoci roată. Ia priviți. Și când dăm pe aici cu firul, nu o să mai lovească niciodată tulpina, nu o să mai rănească. În cazul care chiar se rănește și sunt neplăceri, știți prea bine, dacă nu știți vă spun eu, mergeți frumos la un magazin de profil, un magazin fitosanitar și luați de acolo, există un mastic pe care îl aplicăm unde sunt făcute rănile, pentru că odată rana făcută, tot ce înseamnă ciuperci, dăunători și alte boli își pot face loc pe acolo și o să avem neplăceri cu pomișorul. Deci mai pe natural e mult mai simplu.
pământ galben, ceva baligă, dați în zona unde a fost lovit pomișorul, dat cu ceva acolo, nu știu, înfășurat, ținut o perioadă și vă spun că se va repara. Pentru că nu mereu avem acces și putem să ajungem foarte repede la un magazin de profil să cumpărăm acel mastic pe care îl recomand, într-adevăr este foarte bun și rezolvă toate problemele. Deci ce să mai, vedeți cât de simplu? Am pus plasticul, am protejat pomișorul. Haideți să vă arăt ce facem și cu iepurași și căprioare sau alte animale care ne produc răni pe scoarța copacului, pe coaja copacului. Priviți și protecția împotriva animalelor și nu numai. Animalele sălbatice, cum v-am spus, iepuri, căprioare și alte animale domestice care ne mai strică scoarța. La fel. Deci plastic, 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 sticle tăiate. Vedeți cât de ușor se prinde. Eu fac mai greu cu o singură mână. Priviți. Și le-am pus așa, una peste alta. Și la îmbinări dăm cu scoci. Eu n-am mai dat pentru că aici nu vin acele animale. Deci scoci și plastic, sticle de plastic tăiate și puse în jurul tulpinei. Se pot scoate foarte ușor. V-am spus, metoda eficientă și dacă pomul este mai gros, Doamne ajută, avem o grămadă de tipuri de peturi de plastic și se pot modifica și se pot aplica în funcție de grosimea pomișorului. Deci, eu cred că este o metodă foarte bună. Într-adevăr, mai sunt și alte metode, sunt tot felul de protecții care pot fi. Și vă zic așa ceva, faceți în gospodărie, preț zero, numai un pic de muncă. Deci priviți, pet, iepurile o să moară de foame lângă această tulpină. Mai ar fi o modalitate, dacă mai mă suportați 10 secunde, ca să puteți să scăpați de iepure, trebuie pusă o varză lângă pomișor, așa grestată și cu mult piper în interior, un bolovan lângă și când vine iepurile mănâncă din varză, automat piperul o să intre în nas și în momentul când va strănuta, hapșuș, o să dea cu capul de bolovan și să-l găsiți acolo, am glumit. Cam asta este lucrarea noastră, n-am decât să vă urez toate cele bune și mai urmăriți acest canal, că veți mai vedea și afla și alte lucruri interesante. Like, share și puteți să vă și abonați. Toate cele bune, oameni buni, și să ne vedem cu bine!